Hristos a înviat, dragilor, și astăzi vă iau cu noi pe munte. Pe munte, nu departe de cartierul nostru. Noi de obicei de Paște întotdeauna sărbătoream undeva plecați, dar acum știm cu toții ce legi sunt și sărbătorim cum putem. Adică pe aici am dat mesaj că ieșim la plimbare și vă luăm cu noi. Dar întâi vreau să vă arăt. Deci ăsta este cartierul unde stăm noi. Așa. Și exact vis-a-vis de blocul nostru avem biserica. Vreau să vă arăt biserica. Asta în spate se aude Lachi, care plânge după mine, că eu am venit în față și a rămas cu tati acolo și plânge după mine. Deci asta este biserica. O avem exact vis-a-vis de blocul nostru. O biserică așa foarte frumoasă. Și pe parcurs am să vă mai vorbesc de ea. Și aici avem parcul, unde scoatem noi cățelul și mai ieșim și noi dimineața. Și acum mergem pe muntele Galați. Vă ducem prin cartier ca să vedeți cum este un cartier în Atena. Aici mă așteaptă băieții deja și cu Lachi plângăcioasa. Am mâncat azi multe ouă. Aici Biuța. Bună. Gata, am venit. Te-ai spărat. Hai, asta plângea. Hristos a înviat. Vă urez la toată lumea. Și să ne ajute Dumnezeu de acum înainte să nu mai se întâmple cu carantine și cu toate astea. Să avem un Paște mai liber. Asta ne dorim. Înainte. Să fim cu toții mai liberi și așa mai optimiști. Dar între timp am să vă povestesc cum a fost. Sau cicloputele, a început probabil slujba de seară. A să vă povestesc cum a fost aici învierea. Deci s-a făcut slujba cu ușile închise, dar părintele, când a sfințit lumina, a scos o candelă, a scos în fața, de fapt două a scos. Sunt două uși la intrare în biserică, la ambele uși, una mai în spate, una mai în față. A scos candela și oamenii, așa, am dat mesaj că ieșim cu cățelul la plimbare sau că vrei să te plimbi și am mers la biserică și ne-am luat lumină. Ne-am luat lumină fiecare, adică nu a fost în bulzeală, nu așa, dar oamenii am mers și am luat lumină. Aici în Grecia se sărbătorește Paștele cu bubuieli, să zic așa, cu petarde, cu focuri de artificii și cei tineri asta au făcut la 12 noaptea, au dat focuri de artificii, bubuială se auzea toată Atena și petarde. Da, și pe lângă asta, preotul, când a fost foarte emoționat, la 12 fix, a dat difuzoarele la maxim și toți preoții, erau vreo 5 în biserică acolo, cu voce foarte puternică, Hristos a neste, adică Hristos a înviat. Și toți grecii de pe la balcoane din cartier, foarte tare, răspundeau că adevărat a înviat. Adică a fost un momentul cel mai emoționant, așa, cum s-a auzit tot cartierul, cum toată lumea în cor, de pe care la balcoane noi în acel moment eram în fața bisericii, noi la fără un sfert. Am ieșit din casă și ne-am luat cu noi o lumânare în buzunar. Am zis că în cazul în care părintele ne dă lumină, să putem lua lumină. Și am luat repejor, exact așa, un sentiment de la de hoție. Exact te simți ca un hoț că iei lumină. Am luat lumină și am dus acasă și am mai dat la cei din bloc de la noi, ne întâlneau, care nu au avut curajul să iasă, ne așteptau în fața blocului și le-am dat și lor lumină și au răspândit-o la ceilalți locatari. Așa am întâlnit învierea. Astăzi este interzis să faci grătare, este interzis să te întâlnești cu familia, dar aici e mai greu să dai legea asta. Din ce considerente? Grecii de obicei, și asta e frumos la ei, au casele într-un bloc comun,
unde e toată familia. Și cum poți să-i ții să nu... Oricum s-au întâlnit, grătare oricum s-au făcut, oamenii oricum stau la masă și oricum sărbătoresc, deci nimeni și nimic nu poate să ne ia Paștele, nu poate să ne ia bucuria învierii lui Hristos, nu poate să ne ia dragostea care o purtăm. Ceea ce vă urez și dumneavoastră, să aveți încredere că Dumnezeu nu ne-a părăsit, Iisus Hristos nu ne-a părăsit, este cu noi, chiar dacă s-au dat niște legi foarte abuzive, nu poate nimeni să ne împiedice să iubim. Și acum haideți să călătorim mai departe. Aici suntem într-un... Să întorc camera așa. Suntem într-un cartier bogat. Filotea se numește. Aici sunt foarte mulți milionari în cartierul ăsta. Pe acolo trebuia să urcăm. Pe aici, da, așa. E un cartier verde. Nu este departe de locurile importante a Atenei, să zic așa. Și e foarte frumos aici și noi acum urcăm, nu e departe de noi muntele ăsta, unde venim noi. Noi de obicei aici facem mișcarea, că e un urcuș așa destul de abrupt și necesită multă energie să consumi să-l urci. Și după o friptură de acasă e tocmai bine să ieșim la o plimbare și am zis haideți să vă plimb cu noi, să vă arăt cum este aici în zonă. Prin cartier pe aici nu prea v-am plimbat, v-am dus pe alte locuri, dar acum, dacă e cum e, noi de obicei de Paște întotdeauna eram plecați, nu eram în Atena. Anul ăsta ne-a ținut aici pe toți arestați la domiciliu. Sper că sunteți bine, să-mi lăsați în comentarii cum ați întâlnit Paștele, cum a fost în regiunea dumneavoastră. Am vorbit cu tata și vă zic în Moldova cum a fost. A trecut preotul pe la 3 dimineața, a mers prin Șoldănești, de acolo de unde sunt și eu, și a sfințit. Cred că am greșit drumul totuși. Nu, n-am greșit drumul. Nu, e ok, mergem bine. Crezi? Da, da. A sfințit mâncarea la oameni, cum în Moldova obicei este mergi la biserică, mergi cu un coș cu mâncare în el, se pune acolo pască, cozonac, friptură, niște chifteluțe, nu știu, care și ce are acasă acolo, ceva, și se sfințește la biserică. După, pe la 3 dimineața, pe la 4 dimineața, atunci se sfințește masa și mergi acasă și mănânci întâi cu familia mâncarea aia sfințită. Așa se sărbătorește în Moldova. Și mi-a zis că a trecut preotul, a sfințit la oameni masa și am înțeles că și în Soroca la fel a fost. Tot a trecut preotul, a mers. Noi am luat aici pe o scurtătură. Așa. Era frică la băieți că am greșit drumul și am zis că nu l-am greșit. Nu știu dacă auziți păsărelile cum se aud. Haideți să vă arăt o vilă, una dintre casele de aici din cartier. De bogați. Da. Este foarte liniște. Se contraziceau astăzi pe un grup în România, cineva a lăsat o postare cum se sărbătorește în Grecia cu focuri de artificii, cu toată nebunia, și românii au înțeles că este război în Grecia. Nu, oameni buni, nu este război, este liniște și pace. Oamenii sărbătoresc foarte, foarte liniștiți la casele lor, cu familiile lor, nu se bate nimeni, absolut. Totul este frumos. Ce o să bucure mare acuși când o să vadă scările astea. Haideți să vă arăt câte scări avem. Ca până sus încolo. Super. Tot urcăm scări, scări și multe scări. Dar priveliștea de sus când ajungem pe munte o să vedeți. Este foarte spectaculos. Este un drum obositor, dar merită. Aproape am urcat. Bine,
Nu până sus, până de-abia scările. Și asta nu tot. Și aici se vede cartierul nostru. Aici, haideți să dau pe zoom. Este stadionul olimpic, ăsta e. Așa. Mai acolo e munte. Stadionul. Și noi încă urcăm. Aici toată lumea fosăie. Le iese friptura. Unde-i Lucky? Da, unde-i Lucky, mă? Aoleu. Cred că e sus acolo. Uite-o. Față. Singura este Lucky. Aici se vede cartierul Nea Ionia. O parte din el doar un sfert din cartier. Jos acolo cineva a pus stupi. Să vă arăt la stupi. Sau câți are? Mulți tare. Și noi încă urcăm, deci avem ceva de mers. Dar, cum v-am zis, este o drumeție care putem să o facem lângă casă. Nu necesită. Așa, cineva se distrează aici. Asta care, nenea la cu mașina roșie? Nu, motociclete. Păi. Uite, cineva cred că lucrează cu albine. Cred. Nu, el așa. Cred că uite acolo jos. Așa. Cu albine. Cred că. Partea bună că nu necesită să luăm mașina cu noi aici. Deci, cum ați văzut, venim la picior. De sus, când o să ajungem, o să vă arăt exact cum se vede și cartierul nostru de sus. Aici vă arăt o mică parte din, să zicem, din viața noastră de zi cu zi, unde ne facem noi mișcarea. O facem aici pe munte și o mai facem acolo la stadionul olimpic, care vi l-am arătat mai devreme. De la noi de acasă până aici, să zic eu, 1 kilometru, kilometru jumate. Nu este mai mult. Poate mai mult. Cu mașina e mai mult, Cătăline, dar cum am venit noi, nu e mai mult. Și noi trebuie să ajungem, deci acolo în vârf. Acolo sus. La Foișor. Așa, deci acolo. Drumul nostru de aici pare scurt, dar nu este. Vedeți tot cărarea asta? Aia așa, acolo, pe lângă copaci se vede și merge până sus. Păi pe aici mergem, pe lângă parc. Și am să vă arătăm. Pe partea dreaptă este... Nu, Cătăline, pe dreapta mergem, pe aici, pe lângă parc. Este un parc foarte mare, Parcul Galați, care acum este închis cu carantina. Dar aici veneam cu copiii foarte des, îi aduceam. E un parc foarte mare, unde pot să plimbe cu bicicletele și multe alte activități din astea pentru copii care poate să le facă aici în parc. În același timp și noi facem mișcare cu ei. Dar aici cumva suntem lângă parc, pe munte. E un munte nu foarte înalt, dar tot munte. Vine vara. Și astăzi este foarte cald. E o zi foarte frumoasă, sunt în jur de 27 de grade. Cum vedeți, noi am trecut deja la echipamentele de vară. Pantaloni scurți și tricou. Da. Vă arătăm un pic și din vegetația mediteraneană. Așa arată o primăvară în Grecia. Vara asta toate se usucă, devin... Da, acum în Grecia e frumos primăvara. Vara e frumos doar la mare. Se face vegetația asta se îngălbenește toată. Tot ce vedeți acum verde și frumos aici, vara este uscat totul. Și ne bucurăm de verdeață acum, încă, să zicem, încă o lună, dar nu, o lună e mult. Încă 2 săptămâni. Dacă în 2 săptămâni se menține căldura care e acum, gata, aici se usucă totul. Și vine vara. Vine vara la mare. Să vedem pești. Copiii de-abia așteaptă să facă baie, dar să vedem. Când vom începe și aici o activitate
normală. Deocamdată nu ne dau voie să facem baie, că nu se consideră atletism asta. Vai. Nu face parte, spun ei, Parcă din atletism. mare. Mai pomenit. Înotul să nu fie considerat atletism. Înotul are atâtea la olimpiade, deci la olimpiadă se bazează pe not și pe astea și nu, asta nu e atletism. Asta e. Da, l-am filmat. E frumos. Foarte interesant. Dar nu știu ce plantă e, habar n-am. Da, dar e frumos. dar e frumos. Da, uite, Bia asta sortează cu Da. Noi încă avem de mers, dar o să vă arătăm de sus, de acolo se vede frumos toată Atena, de acolo se vede. Și ne obosim foarte mult până e o urcare bruscă, așa, și ne obosim foarte tare, dar ne place, ai sentimentul ăla că ai realizat ceva când ajungi în vârf și vezi toată priveliștea aia frumoasă, îți dă așa o putere și știi de ce urci. Și în același timp facem mișcare. Uitați dacă vreți, copii, uitați să urcăm pe aici, măi. Pe aici n-am merge direct. Da, n-am urcat N-am urcat niciodată pe acolo. Hai să vedem pe partea aia cum e. Că aici am urcat de atâtea ori. Hai să schimbăm astăzi traseul. Nu pățești nimic, soarele nu mai are putere, e ora 5 după amiaza. Nu mai are puterea de la prânz. Ce bine de persoane care locuiesc aici, Cătăline, uite ce frumos. Asta e paradis. Adică dimineața să vezi, asta e super. Vezi, asta e zona selectă a cartierului Neonia, a Filotei. Nu, Neonia, aici este Filotei. Filotei, da. Bine, Aici e o zonă selectă. Și ambasada României tot în zona asta, e nu departe. Ambasade, școli de-astea. Nu departe, e de aici este și ambasada României. Deci am față niște copii. Mamă, de sunt mulți. Vai, și acum să începe. Ia leagă, pune-o în lesă. Pune-o în lesă. Stai, Cum vedeți, la fel fac ce facem și noi cu familia, copiii au ieșit să facă mișcare. E cald. E foarte cald. Dar e frumos. Și deja m-am obosit. Și tot. Cozonacii, prăjiturile, fripturile, toate acum le consumăm. Bine. Ce mâncare ați gătit de Paște? Noi am avut ce v-am arătat pe canal, că eu le-am gătit din timp. Am făcut și eu. Și astăzi dulce. doar friptura. Da, păi ați văzut și Bianca a făcut. Dulce. Da, Cine n-a văzut, intrați pe canalul ei și vedeți ce dulciuri gătește și Bia. E foarte mândră. Am învățat. Haideți să vă arăt ce urcare bruscă facem noi aici. Efectiv mergem aproape în 4. Pentru Lucky e simplu, dar noi depunem efort foarte mult ca să urcăm. Uitați pe aia din spate. E greu. Încercăm. Uitați-vă ce urcare e aici. Nu știu dacă poți pe aici să urci. Nu prea cred. De fapt, noi odată am urcat pe un drum de ăsta așa. Aici este Neaionia, cartierul cu Filotei. Vă arăt pe partea asta. Cum vedeți, Atena este înconjurată de munți. Aproape am ajuns. Mai avem ceva. Încă un pic de urcat. Aici este un platou. Nu suntem singuri. Da, mai sunt cineva. Am obosit. De aici deja se vede și marea. Dar vă arăt exact priveliștea de sus când ajungem în vârf. De acolo se vede toată Atena. Bine, mare nu mai poate de Mai avem de urcat pe petroaile astea. un pic și gata. Păi că asta îmi pare o jucărie. Greul l-am trecut. Acum ce e mai ușor? Bine, nu-i ce e mai ușor, dar totuși. Relativ e mai ușor față de ce am mers până acum. Că am mers așa brusc. În sus.
de asta. Băieții sunt încă... Jos. Așa, vine Cătălin și alții doi. Unde-s băieții, Căt? Sunt pe acolo. Ei încă urcă. Noi, fetele, ca întotdeauna în față. Bine, Mario mai poate de fericire. Mariu vrea apă și n-a luat apă cu noi și e supărat. Așa, și am ajuns. Victorie! Și aici mai sunt persoane, dar avem și băncuța noastră care e liberă și ne așteaptă. Până vin băieții, haideți să vă fac o plimbare pe platoul ăsta aici, de sus. Că e frumos așa pe să mănânci. Sau să așa să faci. Nu mergi pe aici? Da. Că e nici mai bine pentru mine. Te mergi pe partea asta? Ia uitați ce stâncă aici. Aoleu, nu vreau să mă jos. Da, ați amețit? Noi nu. Un pic. Uite ce un platou. Noi inițial am vrut să venim Iată, s-au uscat iarba. să facem aici un picnic, aici în poienița asta. Nu mai e verde. Dar am zis să nu riscăm să ne stricăm Paștele, că poate se urcă un polițist pe aici și ne vede cu ceva mâncare și ne dă amendă. Și am zis, haideți să nu le dăm satisfacția asta să ne strice nouă Paștele. Și am luat masa acasă și o plimbăm pe munte. Deci, masa acasă am luat-o la balcon. Da, am stat pe balcon cu toată familia. Și cu Lachi, și cu Mâțu, și acum plimbăm fripturile. și cozonace. De Paște. Uitați-vă ce frumos se vede de aici. Este o imagine superbă. Lachi e sărbătoare preferată că îi plac ouă. Avem marea acolo în față. Portul, deci de aici se vede portul Pireu și marea, deci zona asta a Pireului se vede. Stai aici, Am nu fost merge. și pe acolo unde Da, cadul ăla haideți să mai dau cu de zoom. beată. Că se vede marea munți. Este super. Și aici jos avem parcul din Galați. Acum și vă arăt din partea asta altă. Băieții nu știu dacă au ajuns încă pe platou. Cred că sunt. În față avem Iată. munții. De acolo v-am făcut vloguri, v-am arătat. Da. Pe munții am urcat de multe ori. Să scrieți în comentarii unde mergem noi de Paște, de Crăciun. Ia stai aici tu. Nu vine după mine, că aici avem aici este parcul Galați. Loc de tenis, de fotbal, de basket, locuri de joacă pentru copii. E destul de mare parcul ăsta. E loc de alergat, de plimbat, cu biciclete, cu toate alea. Aici în față avem cartierul Galați. Este tot ce vrei Avem și ce cartierul nu vrei. Filoteia, cartierul Nea Ionia, Iraklio. Deci de aici vedem foarte, să zicem, 80% din Atena. Și dacă mai mergem pe partea elaltă a platoului, acolo vă arăt alte cartiere. Haideți întâi să vedem dacă au ajuns băieții a noștri. Cred că am ajuns, că nu durează 10 ani. Cred că a ajuns deja și toți sunt transpirați. Și aici Bubulina, Gospodina. Da. Am început să fac mâncăruri. Da, a început să gătească. gătea. Și eu, poate. Poate faci și tu vloguri. Ce viitor. ziceți? Să facă și Bianca vloguri? Doriți pe canalul ei să facă ea vloguri? Hei, de pe aici apare. Că o vedeți că vorbește mai mult decât mine. Nu văd băieții noștri. Cred că ea, cred că eu sunt mai... Hai să vedem dacă au Cred că ajuns. sunt pe acolo, jos, la pete. Aici avem mai multe cupluri. Ne caută. Ei ne caută pe noi și noi pe ei. Ne-am pierdut pe platou. Lachi, unde tati? Unde tati? Caută Da, tati. și platoul ăsta e foarte mare să te vezi. Îl găsește Lachi.
arătăm. Aici! Aici! Ne-au pierdut! Ne-au pierdut pe ei! Că Stella, când face vlog, ea este singură, ea cu ea. De toată lumea. Gata, Cătălin s-a supărat, m-a pierdut pe platou. Noroc de câine. Noi doi încă n-au urcat. N-au urcat băieții încă. Nu sunt pe acolo. Vai, de ce cald. De aici se vede, haideți să vă arăt biserica care v-am arătat-o din față, o arăt de sus, ca să vedeți unde suntem noi, că nu suntem foarte departe. Unde e mai market? Undeva pe acolo. Stai, să o caut. Tot acolo. Ne orientăm după, aici este stadionul olimpic și acum găsim și biserica. După parc, așa, aici este biserica. Uitați ce frumoasă e. Asta este parculețul care vi l-am arătat când am început acest vloguleț de Paște. Și blocul nostru este vis-a-vis. Deci ăsta este cartierul unde stăm noi. Și aici avem stadionul olimpic. Când ne uităm la oraș de sus, seamănă cu o fermă. Exact asta. Și acum noi aici suntem în vârf și urmărim toată Atena de sus și ne bucurăm de priveliște care este foarte, foarte frumoasă. Și nu suntem doar noi, mai sunt pe aici. Cam ăsta a fost traseul nostru. Deci așa am urcat. Vedeți de unde am pornit noi și unde suntem. Să vă arăt și băieții obosiți. Tato, nu știu unde-i. E sus, probabil. Eu vă mulțumesc că ați fost lângă noi și de această dată și ne vedem astăzi seara în live. V-am pupat!